Iubire dulce și amară, de Gabriel Răzvan Stoica. Era într-o vară când ne-am cunoscut, și tu și eu eram așa tăcuți. Tu erai dulce și frumoasă, o zână din povești, mândră creiasă. Ne-am luat în brațe și ne-am sărutat, în parc, pe bancă, sub mărul cel rotat. De tine m-am îndrăgostit, din clipa aceea eram cel mai fericit. M-ai învățat să te iubesc, mi-ai arătat ce înseamnă iubirea, mi-ai dat putere și încredere în mine, când de mână m-ai luat și m-ai ales să fiu lângă tine. La tine în brațe am plâns de fericire, când am văzut cât de mult mă iubești, cum îți păsa dacă e rău sau bine, doar tu mă răsfățai, prințesa mea. De toate tu m-ai învățat, mi-ai dat o parte din sufletul tău, dar vremea a trecut și ai plecat, să pot să uit că m-ai iubit, tu nu m-ai învățat. Iubirea este dulce când ai lângă tine ființa dragă sufletului tău, amară când vremea apune și pleacă, tu rămâi plângând mereu. Nu mă urâ, te rog, din suflet, să știi că te-am iubit cu drag. Mereu mi-aduc cu drag aminte de tine și sufletul tău curat. Vorbele calde ce mă alintau, tot ce-mi povesteai păstrez în gând, cum dulce tu mă răsfățai, strigându-mă frumos, găbiță.